Domnișoară Madonna? Da, Florica. Domnișoară Madonna, pentru câte persoane cântați mult? 19, pentru 12, Florica. Bine. O, lăndărie, argintărie, de zile mari, de mult n-a mai fost salonul nostru la înălțime ca acum. Dar merită, odată în an ziua doamnei Emilia. Cred că Charlotte a ieșit un deliciu. Dacă e făcută de dumneavoastră, nici nu mă îndoiesc. Florico, nu cumva să-i spui lui tanti că am făcut eu Charlotte, că mă supăr pe tine. Știi că nu-i place să mă amestec la bucătărie. Bine, nu-i spun. Păi, domnișoară, e gata. La cât te servim masa? Când ori venit toți musafirii. Bine. Eram sigură că ești aici, în loc să stai în salon la cozete cu musafirii. Și ce e cu șorțul ăla? Ieri ai fost la bucătărie, Madonna. Mai un pic, tante Emilia, de ziua dumitale țin ca din nou să fie fără niciun cusur. Foarte drăguț din partea ta, dar știi că nu pot să sufăr să văd invitații la bucătărie, ca la mesele pe iarbă verde. Eu nu sunt invitată, tante, sunt de casă. Pardon, de 6 luni de când te-ai mutat de la noi, nu mai ești de casă. Te-ai emancipat. La 40 de ani era și timpul. Trebuia să am și un locșor al meu personal. Zi mai bine că nu-ți mai plăcea să stai la noi. De aceea am stat 25 de ani. Am venit aici cu codițele pe spate și am plecat cu părul cărunt. Femeie bătrână. Ei, domnișoară bătrână, adică. Da, dacă vrei, dumneata, fie și așa. Ba, eu n-am vrut deloc să mă ierți. Adu-ți aminte câți ani de-a rândul ți-am bătut capul să te măriți. Dacă nu iubeam pe nimeni. Fiindcă nu vrei să iubești pe nimeni. Când iubirea nu vine singură, mai dă omul și cu cotul. Tu n-ai vrut și uite, a trecut așa, an după an. Și am ajuns amândouă de o vârstă. Adevărat, când a murit maică-ta și te-am luat la noi, tu aveai 15 ani și eu 30. Așa. Și acum tu ai 40 și eu 45. Astăzi îi împlinesc pentru ultima dată. La anul trec la 44. Așa e vârsta noastră a femeilor. Crește până la 18 ani și pe urmă scade toată viața. Ai numai tu faci excepții, da. Îți spui vârsta exact de parcă ar fi dată de bătălie din Larus. Îmi place vârsta mea, tanti, și n-am niciun motiv să o ascund. Așa spui în fiecare an. Ei, dacă în fiecare an îmi place la fel de tare. Inspirat a fost maică-ta când ți-a pus numele Madonna. Nu, mama mi-a ales numele meu adevărat, Beatrice. Madonna îmi spunea tata când eram foarte mică. Chiar că ai fost ca o Madonna pentru el. Și totuși s-a sinucis când aveam 5 ani. Ei, baccarat, dragă, șampanie, femei, ruină. Un om cu sensibilitatea lui nu putea să supraviețuiască. S-a omorât din dragoste pentru voi, să vă elibereze. Pe Dani îl pun lângă tine, dragă. Nu, tanti, pe Dani lasă lângă Zuc, când drăgostiții nu trebuie despărțiți. În viață, la masă însă e mai bine să nu-i lași alături, că se țin de mână pe sub masă și răstoarnă paharele cu cotul pe fața de Olandă. Dacă îl despart de Zuc, Dani nu o să mănânce nimic și atâta băiat ai și dumneata. Așa cu bietul tată tu. Un nebun în toate mințile. Da, o pasăre prea grea pentru aripile ei. Tu semeni însă cu Irina, gospodină, poetică, da, fără vicii. Afară numai dacă n-ai avea vreun viciu ascuns. Mai știi. N-ai nimic de la taică-tu, numai ochii, da. Și câteodată așa o privire. Știi, așa cum avea el în clipele când se pregătea să facă o nouă prostie. Mama l-a iubit totuși îngrozitor. Păi așa iubim noi, drag. Pe cei care nu merită. Și ei la fel, pe cele care nu meritau. Toate femeile merită să fie iubite. În primul rând, în imaginația noastră. Vezi? De-aia ai ajuns la 45 de ani nemăritată. Că ești contra femeilor. Tanti, dar de-abia am 40. Da, eu nu închid ochii până nu te văd și pe tine măritată. Dacă aș fi vrut să mă mărit fără dragoste, o făceam la timp, tanti. Dar cine-ți spune, dragă, că nu poți fi și iubită? Ei, da, dar vreau să iubesc eu. Și cine te oprește să iubești? Nu știu. Inima, probabil. În familia noastră toate femeile au fost iubăreți. Da, știu. Tu ești singura excepție. Poate unde aș fi fost capabilă să iubesc mai mult ca voi toate la un loc și mai altfel. Dragostea nu e decât de un singur fel, mașer. Dragoste. Restul e literatură, poezie. Ori poeții în dragoste nu sunt buni de nimic. Te înșel. Numai poeții au învățat pe bărbați să iubească. Pardon? I-au învățat femeile. Nu, tanti, femeile i-au învățat numai să se însoare. Fără contribuția poeților, dragostea ar fi rămas un lucru vulgar, ceva așa ca foamea.
Apropo de foame, cred că putem să chemăm la masă. Ia să socotim încă o dată, Mașel, să nu cumva să fim 13. Suntem 12, tanti, am făcut socoteala de 10 ori. Ei, paza bună păzește primejdarea. La mesele astea de 12 persoane, când te așezi, ies întotdeauna 13. Și decât să fim 13, mai bine suspend DNA-ul. Zău, e singura mea superstiție, 13. Dar stai, 12, da. Suntem 12. Nu mai pune foame, mama! Ce avem la masă, Dona? Ce o întreb pe ea? Întreabă-mă pe mine, Dani. Știu că ea se ocupă cu gospodăria totdeauna. Se ocupa când sta la noi. Acum mă ocup eu. Gata, ne așezăm la masă imediat. Nu se poate că n-a venit toată lumea. Dar ce lipsește? Zuc! Păi se putea să fie fata asta o dată exactă? Dă-i telefon să vină mai repede, 9:30. Am telefonat și mi s-a spus că a plecat de un ceas cu mașina. Atunci trebuie să fie în drum spre noi, nu face nici 10 minute. În orice caz, eu mai mult de 5 minute nu mai aștept. Gata. Eu nu mă așez la masă fără Zuc. Bravo! Ca un adevărat logodnic care se respectă. Logodnic? Da. Dumnealui să-și termine întâi studiile și pe urmă să se logodească. O de mută de logodnic. Eu n-am spus că Zuc e logodnica mea, am spus numai că nu mă așez la masă fără ea. Dar sper că nu o să leșinăm de foame 40 de persoane, fiindcă Flori Dumitare n-are bunul simț să vii la timp la masă. Care 40 de persoane? Știam că sunt numai 12. 12 suntem, dar când ți-e foame te dublezi, dragă, te triplezi. Domnișoara Zuca Dumitale e prost crescută, scurt, și nu știu numai de acum. Dacă vede să mă mai de mult, e inutil să constați din nou. Te rog, țineți cugetările pentru dumneata. Eu mă duc să mai țin 5 minute musafire de vorbă. Și tu scoateți șorțul, Mașer, gata? Te pomenești că rămâi cu el și te ia lumea drept fată în casă. Nu-i nimic, tanti, eu să am și eu odată succes la bărbați. Tiu, te-ai trezit la bătrânețe. De ce zici de ea? Parcă tu nu știi cum e tanti Emilia. Nu vorbesc de mama, vorbesc de Zuc. Ah, Știi de ce întârzie? nu. S-a dus la nuntă, la Angel. Deși am interzis categoric. La 8 Angel are cununie. Și de unde știi că s-a dus acolo? Deci sunt sigur. A profitat că e în rochia de seară pentru dineu mamei și nu s-a putut stăpâni să nu se ducă. Și asta numai fiindcă i-am interzis eu. Dar tu de ce ai interzis? Fiindcă ea, care e ca și logodnica mea, n-are ce căuta la o nuntă la care eu nu sunt invitat. Aha, de-aia spune drept, nu ești tu și un pic gelos? Eu? Nu s-a născut încă femeia pe care să fiu eu gelos. Da, o să nu mai contrariat, că face necuvințe și față de mama și față de mine. Uite, chiar dacă s-a dus la nuntă, nu trebuie să te superi. Nu. E așa de tânără, e așa de copilăroasă și pe Angela e prietena ei cea mai bună. Da, bine că s-a măritat și asta, să scap de ea. Că ea o montat totdeauna pe Zuc contra mea. Așa crezi tu? Da, am mers până acolo încât i-a spus lui Zuc că între tata și mama sa vitregă ar fi oarecare relațiuni suspecte. Când a spus Angela asta? În ziua când m-am certat cu ea, acum 2 luni. Copilărie, Andrei, nu prea serios. Lasă, îl cunosc eu pe tata mai bine decât tine. Dani. Nu m-au interesat niciodată combinațiile lui sentimentale, dar Da. nu mi-ar conveni deloc ca ultima lui aventură să fie mama vitrega lui Zuc. Cred că e limpede de ce, nu? Da, bine, n-ai nicio grijă. Uite, între nena Andrei și Cristina nu există absolut nimic. De unde știi tu? Eu cunosc lucrurile astea mai bine decât tine. Tu? Da, e și natural. La vârsta mea. La vârsta ta, în materia asta, n-ai nici 5 ani. Nu cunoști viața, fetiță. Cunosc însă bine oamenii și aproape același lucru. Da, oamenii din cărți și din imaginația ta. Pe toți îi vezi cum nu sunt în realitate și cum ai vrea tu să fie. Crezi că eu nu știu de ce te-ai mutat de la noi? M-am mutat pentru că nu puteam să trăiesc toată viața pe spinarea părinților tăi. Da. Trebuia să-mi câștig existența Da. și colecțiile mele de pian făceam toată ziua de rana. Asta și-o spui lui Wagner, nu mie. Da? Te-ai mutat din cauza tati. Eu? Da? Ca să scap de atențiile lui. A, Dani, uite, ești necuvincios și cu mine și cu tata. Lasă asta. Ți-ai dat seama că prezența ta în casa noastră este o provocare continuă pentru tata și ai plecat să tai rău de la rădăcină. Discret și nobil, cum le faci tu pe toate. Dani, și... tu nu știi ce vorbești. Te înșeli, știu foarte bine. Tata este ceea ce se cheamă în mod obișnuit un om normal. Da, Soț așa excelent, tată model, Exact, avocat perfect. exact. E un om echilibrat în tot ce face, în viață, în Așa familie, e. în afaceri. Și pentru el o altă femeie face parte din confortul lui personal. E necesară și obligatorie ca o cravată asortată la costum. Singura femeie care a rezistat, sunt convins că ești tu. Dani, vorbești prostii. Nu. Nena Andrei nu mi-a dat ocazia să constat niciodată că ar avea pentru mine alte sentimente decât acelea ale unei rute. Mă rog, alte sentimente nu o fi avut, de alte intenții avea. La el sentimentele sunt pe planul al doilea. Tu trăiești alături de viață, fetiță. Te uiți la ea ca un chibiț Așa care crezi. stă lângă o cutie de table pe care alții aruncă zarurile. Ce știi tu? Știu, Dona, știu, pentru că te iubeam la nebunie. Mă iubeai? Tu mă iubeai pe mine? Oh, te cred. Pe cine vrei să iubesc?
Tu erai singura domnișoară adevărată care mă băga în seamă. Da, asta Și da. apoi te aflai aici, în casă, trăiam în preajma ta imediată. Te aspiram, ca să zic așa, ca pe un fum anonim și turburător. Da. Îți urmăream toate gesturile, toate mișcările din umbră, ca un păianjen captiv în propria lui substanță. Bine, tu firește nici nu visai că în mintea și în inima băiețașului se desfășoară cu toate lanurile și nedumeririle cea dintâi drama din viață. O, Dani. De ce? Nu ești tu confidenta vieții mele? Eu sunt. Prietena mea? Da. Nu trebuie să spun ție tot? Te-am Trebuie. iubit, Donna, te-am iubit pentru că nu putea fi altfel. Dani, încetează, te rog. Am impresia că nu știu ce ai astă seară. Păstrează-ți amintirile pentru tine. Mi-aș înțelege dacă toate astea ar mai fi actuale, dar De așa. asta nici nu poate fi vorba, nu? Atunci... Atunci du-te și vezi dacă n-a venit Zuc. Oh, Trebuie Zuc. să fie o foamete în salon. Zuc asta. Uneori îmi pare foarte rău că o iubesc. Să știi că în clipele acelea o iubești cel mai mult. Uite, de asta te iubesc eu pe tine, că totdeauna înainte de masă ești psihologă. Dani, păstrează numai pentru tine părerile astea. Le-am păstrat și până acum. Da. Și că îl socoteam tot timpul un copil nevinovat. Domnișoară Madonna! Da. Vrei să veniți puțin până la bucătărie? Da, Florico, da. Zău, vă rog să mă credeți, mă simt prost și nu se face în de asta. Nici nu am fost invitat și... Da, Haideți să schimbăm repede cărțile de vizită, ca să-ți fac loc la masă lângă mine. mărturisesc că mă simt foarte jenat, Duduiezuc. Am avut impresia că venirea mea inopinată aici n-a făcut plăcere nimănui. Văd că este un diner oarecum familial. Dar când te-am invitat, m-am gândit să-mi facă plăcere numai mie. Da, dar ce o să zică logodnicul? Dani zice numai ce spun eu. E bine dresat. Apropo de Dani, unde să-l pun de lângă mine? Lângă cine să-l pun așa ca să fie puțin nenorocit? Logic este să stai dumneata între noi doi. Atunci o să dau ordin să mai pun un tacâm în partea asta. Bună seara, Zuc! Oh, bonsoir, chérie! Îți seara. prezint pe domnul Arthur Mirea. Bună seara! Pare bine. Domnișoara Beatrice Elian, supranumită și Madonna, vara, mama, guvernanta și prietena cea mai bună a lui Dani. Ea l-a crescut. Dar domnișoara are cel mult aerul unei surori. De caritate, că ea e așa un fel de mângâietoare generală a familiei. Chérie, nu am putut să scap de insistențele lui Angel și n-am putut să nu merg la nunta ei, știi? Și am venit aici doar așa pentru că i-am promis să mă întorc după dineu. Admită, nu mă lăsa să vin deloc. Și la garanție, uite, l-a delegat pe domnul Mirea să mă însoțească. Prin urmare, domnul Mirea trebuie să-i sacrifice și să ia masa cu noi. Hai, fi tu drăguță, că ești așa mai gospodină și ia măsuri să-i se pui un tacâm, da? Lângă mine, prietene. Vă rog să credeți, domnișoară, că sunt cel dintâi jenat de deranjul pe care îl fac. Fiți fără nicio grijă, mătușa mea va fi încântată să aibă un oaspete atât de distant. Mulțumesc. Turi, acum haidem în salon. Da, Când o vedea Dani, nu o văd bine pe Zuc. Nu e să nu faci. Te rog, scrie în lume că nu le suport. În ce te-a dus la nuntă la Angel? Pentru că așa am avut gust. N-ai voie să ai gustul pe care ți le interzic eu. Dar nu ai nicio calitate să nu interzici nimic. Eu sunt liberă să fac ce vreau, cel puțin deocamdată. Și guvidele pe care a dus cu tine cine? Ce ai spus cu videle? Ți-am mai spus odată. E un om gentil și atâta tot. Și bine crescut, ai putea să iei lecții de la el. Un om bine crescut nu vine la masă într-o casă străină neinvitat. L-am invitat eu. Tu să faci invitații în casa ta, nu a mamei. Asta să nu o spui tante Mili, nu tu. Mama e bine crescută și nu ți-o spune. De ce nu încerci să o imiți? Și dacă mai insisti pe chestia asta, eu plec imediat. La nuntă, nu? Da? La nuntă. Îmi faci scene ridicole. Mă faci de râs în plină lume. Ce o să creadă omul acela străin despre tine? În orice caz nu mai rău decât cred eu despre el. Dacă era un adevărat om de lume, cum pretinzi dumneata, trebuia să te aducă până la poartă și să plece. L-am reținut eu, ca să am cu cine să mă întorc. A, tu crezi că te mai întorci la nuntă? Sunt sigură. Îți interzic să te mai întorci la nuntă. Ce? Adică ce, sunt pusă sub interdicție? Zuc! Dar ce faceți voi aici? Domnul, îmi face observații, fiindcă mi-am permis să aduc un musafir la masă. Mi-am închipuit că nu poate să-ți facă decât plăcere. Dar sigur, fetița mea, mai ales că e și foarte simpatic. Mersi, tante Miri. Și săracul am luat al vârtej. A lăsat tot ca să mă conducă pe mine, toate distracțiile.
Probabil că asta singură era mai mare decât toate celelalte la un loc. Domnul te-a preferat pe tine tuturor. Asta ar trebui să te încânte. Da, sunt atât de încântat că îmi vine să spar toate farfurile. Nu că e serviciu de limoș. Vai de dragă, fiți cuminți împăcați. Nu, mama, nu. Odată la 10 ani e ziua mea de naștere. Apropo, a telefonat Federal Angel. Te roagă să o ierți dacă te-a supărat cu ceva și să te duci după masă la nuntă cu Zuc. A spus că nu concepe să se mărite fără să o faci un vals de nunta ei. A telefonat Angel personal? Da? Chiar cu mine a vorbit la telefon. Bun. Atunci hai să mâncăm repede, să nu întârziem la nuntă. Acum nu mai merg eu. Cum nu mai mergi? Uite așa cum nu se mai merge. Fiindcă în fond nu înțeleg deloc insistența asta lui Angel. Zuc. Când cineva e mireasă pentru prima dată în viață, Dani, nu are timp de dat telefoane nimănui, decât dacă acest cineva o interesează în mod deosebit. Zuc, îți jur că nu e adevărat nimic. Între mine și Angel n-a existat decât imaginația ta. Vai copii, dar copii sunteți. Dar bă, nu sunt copil deloc. Ce ia să-l invite la vals, că dacă nu strică nunta la un ceas după cununie? Ce îi zice tu, dragă Dani, dacă la nunta mea cu tine, eu aș chema pe domnul Mira să mă facă o rumbă, că dacă nu mă divorțez... Să-și mânca beta la pămână. Emilia, dragă, ce faceți cu masa? Voi stați de zindrofie în zugragerii și musafirii au început să mănânce scrumierele salon. Gata, Andrei, gata, suntem gata. Te rog, invită musafirii la masă. Bine, hai. Papa, Da. vreau să te rog ceva. Nu. Până la leafa viitoare nu mă mai rogi nimic. Bine, papa, dar asta seara... Ce zici, mașer, de nuanța asta? Nu-i ajunge că vine la miezul nopții din alte locuri, dar mai aduce și toți reangajații la masă. Lasă. Dona, invită musafirii. Lasă, Dona, tu nu treci la masă. Suntem 13 ani. Nu știu ce cu mine astăzi, Dona. Ce-mi iese tare prost valsul de Chopin. Sau mi-ai transmis și mie proasta ta dispoziție. Nu, Tatiana, nu e nicio proastă dispoziție, e mai degrabă o oboseală. Am întârziat cam mult aseară la aniversarea mătușii mele, Emilia. Am vrut chiar să-ți telefonez, să amânăm lecția, dar am uitat și... Hai să mai încerc. Nu, iartă-mă, Dona, iartă-mă. Nu-mi iese și pace. Atunci hai mai bine să bem câte o cafea și să mai sporovăim. Da. Dona, tu nu crezi că pianul nu e pentru mine? Poate că ar fi mai cuminte să... Cu timp o să izbutești, Tatiana. Ai talent, ai voință și apoi iubești muzica. Nu, că despre asta n-aș face altceva toată ziua decât să cânt la pian sau să ascult. Pot să te rog ceva, Dona? Firește, draga mea. Vrei să-mi cânti valsul cum trebuie? Hai, te rog mult. Hai, te rog. Bine, cu plăcere, Tatiana. Nu sunt acasă pentru nimeni. Alo? Nu, domnișoara nu este acasă pentru nimeni, vă rog. Întreabă cine e. Cine întreabă, vă rog? Domnul Dani sau Dani, n-am înțeles bine. Dani. Pentru el sunt acasă. Pentru dumneavoastră, domnișoara s-a întors chiar acum din oraș. Dar un moment, vă rog. Alo? Eu, Dani. Bună seara. Da, eram la lecții. Sigur că pot să vii. Mai ales dacă ești așa de aproape. Nu. Nu mă deranjezi deloc, nu. Ce, Dani? Tu mă alarmezi. Ce s-a întâmplat? Bine. Aștept să-mi spui personal. La revedere. Atunci eu mă duc, Dona. Bine, Tatiana, pe miercuri. Da. Și te rog, exersează bine. Îți promit. Dacă nu reușesc, câștig, mă las de pian. Bine. La revedere. La revedere. Lasă ușa deschisă, Tatiana. Intră.
E deschis? Dona! Ce cu tine, Dani? Ce s-a întâmplat? Zuc mă înșală. Ce? Mă înșală, asta este. Ce vorbă e asta? Cred că am fost destul de clar. Mă înșală cu guvidele. Cu cine? Cu Mira, tipul pe care l-a adus aseară la masă. Nu se poate. E, uite că s-a putut. De unde știi? Am auzit cu urechile mele. Astea le vezi, uite asta. Ai auzit că te înșală? Da, am auzit. Fii clar, Dani. E mai clar decât atât cum vrei să fiu. Bine, dar... Stai să vezi. Aseară după din nou, mami, știi că am plecat la nuntă la Angel. Eu, Zuc și guvidele. Așa. În primul rând, în mașină, tot timpul a stat mai mult în partea dinspre el. Tot timpul a făcut pe supărata pe mine ca să poată vorbi numai cu el, că e de o șmecherie... Probabil că a vrut să te facă gelos. Păi da, gelos, așa mi-am închiput și eu la început și n-am dat nicio importanță. Dar la nuntă însă m-am convins că lucrul era serios și cât se poate de serios. Tot timpul a dansat numai cu el. Au dansat numai amândoi până au atras atenția tuturor și au început comentariile pe contul lor și pe spinarea mea. Dani, a fost copilărie. Copilării? Hai răbdare, că viu imediat și la fapte. La fapte, înțelegi? Nu te mai nerva. Uite, stai aici lângă mine și povestește-mi liniște. Da. Ce să-ți mai spun, Dora? Într-un cuvânt, i-am prins. E prins? Da. Și știi unde? În seara. În veranda cu geamuri albastre, unde ține mama lui Angel Ficuși. Imposibil, nu-mi vine să cred. Păi parcă e de crezut? Să facă Zuc una acasă? Uite că a făcut-o. Și unde? La o nuntă? Da. Ai văzut de ce nu vreau eu să o las să ducă la nuntă? Parcă aveam o presimțire. Și a văzut că ai văzut-o? Nu. Când am dat cu ochii de ei în seară, m-am ascuns după un palmier de aia de acolo și am ascultat tot fără să mă simtă. Oribil. Am auzit tot. Zuc i-a dat randevu pentru balul mascat de astă seară de la Oboiu. I-a spus că profită de ocazie că e supărată cu mine ca să meargă la bal singură numai cu el. Au hotărât și în ce să se costumeze. El în Ludovic al XIV-lea și ea în domnișoara de la Valier. Ca să fie coși cu sprâncene, adică. Și pe urmă guvidele a vrut să o sărute. Noroc că Zuc nu s-a lăsat, că zăream la ei să lăsa cu crimă pasională. I-a dat numai mâna, așa, cum o dă ea când vrea să facă pe la Angoroasa. Și i-a promis prima sărutare astă seară la bal, când va bate gongul ora 12 punct, înțelegi, la ora misterelor, adică... Așa. Da. Asta a fost tot? Dar ce, nu-i de ajuns? Ce vrei să facă mai mult? Își dă întâlniri fără știrea mea? Mă minte, se duce la bal mascat cu un crai? Te asigur că Zuc până azi dimineața și uitat ce a promis domnului acela. Nu uita deloc. Află că în acest moment domnișoara Zuc a și început să se costumeze la Elena acasă, de unde domnul Ludovic al XIV-lea va veni să o ia cu o caleașcă de piață. Dani, fumezi prea mult. Sunt nervos. Poate vrea să-ți facă o surpriză și în ultimul moment să te invite să o acompaniezi la bal. N-am nevoie de invitația ei. Mă duc și singur. Că mă duc. O las până la ora misterelor, o prind și pe urmă îi fac un bal și ei și lui Ludovic al XIV-lea, ceva ce n-a mai pomenit Versailles. Îl provoc la duel. De-aia am venit la tine, doamna. Să mă ajuți. N-am nici bani, nici costum, n-am nimic decât o mare sete de răzbunare. Bine, Dani. Uite, sigur că o să te duci. Mă duc. O să ai și bani, o să ai și costum și tot ce vrei, numai că trebuie să-mi făgăduiești un singur lucru. Ce anume? Că nu faci scandal. Că nu te faci de râs. Nici pe tine, nici pe ea. Principalul e în ce mă îmbrac, că dacă mă duc nemascat n-am făcut nimic. Găsești destule costume cu chirie la carnavalul în Calea Victoriei. Te duci repede până acolo, îți alegi un costum și gata. Bine, dăm bani atunci. Că azi m-am certat cu tata și n-a vrut să-mi dea nimic până la leafă. Poftim. Ți ajung? Sărut aripioarele! Dona, mă îmbrac la tine, nu? Dacă vrei. Păi trebuie să vreau, că acasă nu pot să mă costumez, că mă vede tata și iarăși îmi face o arie că ies noaptea în oraș. Și pe urmă, nici nu știu să mă costumez. E primul bal mascat din viața mea. Tu ai fost la vreunul? Da, de foarte mult timp însă. Hai, du-te să nu întârzi. Bun, pa! În 10 minute sunt îndărât! Bye! La revedere! Andrei. Dar de ce ești așa de solemn? Nu mi-ai mai spus, Beatrice, de când... Ori de câte ori am avut de vorbit ceva serios cu tine, draga mea, ți-am spus Beatrice. Da, și iarăși e cazul? De vreme ce mă aflu aici la o oră oarecum nepotrivită, pot să fumez? Da, cu sigur. Mulțumesc. Oh, dar de când te-ai apucat de fumat? Eu? Da, uite, văd resturi de țigări în scrânieră. Și unde mai pui că fumăm același fel de țigări. Da. Spune-mi, Beatrice, mai vrei una? Mulțumesc, nu, eu nu fumez niciodată. Da. Am avut o vizită.
Un bărbat, desigur. Cine a fost la tine? Da, m-am spus un prieten. Tânăr? Foarte. Flirt. Nu, mai mult. Mai mult decât un flirt? Mult mai mult. Da. Felicitările mele. Și de când? De când ce? Fericit cu eveniment. De mult. Acum 6 luni ți-ai dat cuvântul de onoare că nu ai pe nimeni. Unde să am? În viață. Nene Andrei. Nu pot să fiu Nene decât Andrei, nu. mulțumit pentru tine că în sfârșit te-ai dat pe Nu, brazdă. Nene Andrei, te rog. N-ai niciun motiv să te rușinezi, draga mea. Ești majoră și răsmajoră. Ești stăpână pe tine și pe acțiunile Nu, tale. uite, dumneata ai înțeles altceva decât am spus eu. Eu am vrut să fac o glumă. Și ai ieșit o gafă. Ai mărturisit fără să vrei. N-am mărturisit nimic, am spus doar că am un prieten și Da, am înțeles, nu e nevoie să mai repeți, îl cunosc. Da, nu, Cine e? nu bănuiești? Da, dragă, este inutil să ne jucăm de-a portretul ca domnișoară de pension. Important pentru mine e că există. Da, există și n-ai să-l știi niciodată. Da? E discret sau însurat? Nici una, nici alta. Dar nu va putea spune niciodată. E mut. Nu, mai mult decât atât. Nu știe Iartă-mă, dar ce nu știe? că-l iubesc. Cum adică trăiești cu el și nu știe dacă îl iubești? Nu e obligatoriu să iubești un om cu care îți împarți viața, cu care trăiești, nu? Cum zici dumneata. Eu însă trăiesc cu el fără să știe. Interesant. Da, degeaba te uiți așa. Nu știe, fiindcă trăiesc cu el în suflet, în gândurile mele, în visurile mele. De ce nu-i spui, fetiță, să afle omul cum stă chestia și să ia măsuri în consecință, nu? Pentru că n-are să știe niciodată că mi-e drag și cât mi-e de drag. Pentru că el are viața lui, drumul lui, fericirea lui. Da. Tot mi-e așa de departe. Bine, dar spune că adineauri a fost aici. Când e aici, e tot atât de departe. Poate și mai departe decât atunci când nu e lângă mine. Da, eu cred că n-ar fi rău, fetiță dragă, să te arăți la un doctor. De ce? Dragostea nu e o maladie. E cel mult o suferință. Ba, dragostea e o boală, draga mea. Și încă una care trântește bolnavii la pat. Pe cei sănătoși, firește. Știi că e prima dată când am vorbit cu cineva despre dragostea mea? Sunt onorat că m-ai ales tocmai pe mine pentru asta. Cred că era mai indicat să te adresezi unui specialist însă. Crezi că sunt nebună, nene Andrei? Știu și eu, draga mea, eu sunt avocat. Chiar dacă sunt nebună, să știi că nebunia asta a mea e frumoasă. Totuși, pentru că eu sunt un om care n-are obiceiul să se oprească la mijlocul drumului, chiar când întâmpină obstacole neprevăzute, am să-ți spun de ce am venit. Te rog. Înainte de a te muta de la noi, îți făgăduisem că nu o să mai revin niciodată asupra unei discuții pe care am avut-o împreună și care te-a determinat să pleci din casa noastră. Și știu că dumneata ai obiceiul să te ții de cuvânt. Te rog să crezi, Beatrice, că am încercat să renunț la tine. Am încercat să mă convin că sentimentul meu pentru tine era, dacă nu o nebunie, cel puțin o incorectitudine. Nene Andrei, dacă ai un pic de considerație pentru mine, nu mai continua, te rog. Înțeleg. Mi-e foarte penibil să ascult mai departe. Îmi dau seama că, îndrăgostită cum ești, nu e momentul cel mai bine ales pentru că cruță-mă, eu... Dar nu înainte de a-ți spune încă o dată că dragostea mea... Sfârșește. Nu crezi că ar fi cazul să te arăți și dumneata la un doctor? Inutil, eu îmi cunosc leacul singur. Îți ofer o viață comodă, bogată. Nu sunt un om nici plicticos, nici exigent. Dar nu înțelegi că sunt îndrăgostită de altcineva? Și? Cum și? Cine te împiedică să-ți iubești mai departe chimera? Eu am nevoie numai de realitatea ta. Restul rămâne Nene Andrei, Nene Andrei, nu mai pot să te ascult. Beatrice, ai împlinit 40 de ani. Viața nu ți-a dat nimic, fiindcă i-ai refuzat tot. O femeie ca tine n-a izbutit să ajungă decât o fată bătrână. Nu simți cum se apropie singurătatea, pustiul. Deschide-ți ochii, Beatrice, cât mai e vreme și cât ai mai putea să o faci. Dincolo de ușa asta pe care pătrund mai elevele și himerele, viața îți întinde încă brațele prin mâinile mele. Nu-ți cer să-mi dai un răspuns imediat, dar
Nici nu mă lăsa să aștept prea mult. Nu te încăpățâna să vezi în mine numai pe bărbatul mătușii tale. Așa cum Emilia n-a știut de nimeni până acum, nu va ști nici de tine. Mâine seară vrei să luăm masa împreună? Mergem întâi la un spectacol și pe urmă supăm. Uite, acum te las. Nu insist. Mâine, înainte de prânz, îți dau un telefon ca să-mi dai răspunsul. Beatrice? Hai, spune-mi bună seara ca să plec. Bună seara. Noapte bună și pe mâine. Am să le la telefon în prealabil. Bună seara, Beatrice. Intră, Dani. S-a făcut. Am găsit un costum de Piero. Mai avea și Toreador, un costum de mandarină, avea și costumul lui Hamlet, dar era cu pantalonii cârpiți. Cred că în Romeo ți-ar fi venit cel mai bine. A avut unul, dar spunea că l-a închiriat. Dar cine a fumat atât? Te pomenești că te-a apucat și de fumat. Și fumezi aceleași țigări ca mine. Bravo, bravo. Am avut o vizită în lipsa ta. Nu mai spune. Și cine era vizita, mă rog? Un domn. Un domn bine? Foarte bine. Da? Și ce vrea? Să mă vadă. Bravo, dona. Și cum e persoana dacă nu sunt indiscret? Ești indiscret. Ce vorbești, vreau să zic că tu ai secrete față de mine? Numai pe ăsta singurul îți jur. Bine, atunci nu mai insist. În orice caz să știi că îmi pare foarte bine. De ce? Că există un bărbat pe lumea asta care să te intereseze și pe tine. E ceva recent? Nu. Și serios? Foarte serios. Însurat, probabil. Era vorba să nu fii indiscret. Bine, mă rog, presupune că n-am spus nimic. Da, ce frumos ești un Piero. Da? Atunci mă duc așa, Piero. Adu masca și dominou. Care din ele? Că am două. Amândouă, să încercăm. Pe care îl punem? Pe ăsta negru sau pe ăsta bleu? Negru. Negru. Bun. Dar sortează mai bine cu costumul și masca e tot neagră. Aha. Așa, ia-ți și gitara. Bine, o iau, dar îmi pare rău că nu știu să cânt. Sub balcon eu ți-am cântat o serenadă, cea din tâi și cea din urmă în viața mea. Sus pe cer s-a prins luna să mă vadă, etc., etc. Domniță, noapte bună! Vă las în balconul noastră între stele și glicire și mă duc să mă arunc în brațele desfrâului. Dora, apropo de scandal, știi, îmi pare foarte rău, dar chitara în cap tot eu sparg. Pa! Încheți bine paltonul să nu răcești până acolo. N-am taximetru jos, nicio grijă, noapte bună! Petrecere frumoasă! Dar dacă îmi pun dominoul ăsta blu pe care l-a adus Dani și masca și... Hai, curaj! Turi, cheamă chelnerul să destupe șampoania. Zuc, dragă, dar nu mai spune pe nume. Ai uitat că suntem la Palmasca? Ne-am înțeles doar. Eu sunt Ludovic al XIV-lea, iar tu, domnișoara de Lavalière. Da, sire. Mademoiselle de Lavalière, permettez-moi de boire mon premier verre de champagne pour votre bonheur. Vous êtes royal, mon galant, sire. Ei, Kellner! Kellner! Ce băuturi ai mai tare? Whisky, gin, coniac, Dă-mi o ceanură de potasiu. imediat. Da. El a venit pe roul ăla. Știi că eu am impresia că se ține după noi. După mine, în niciun caz. Dar de unde știi că nu e o femeie în travesti? Vreo favorită de la curtea majestății voastre. Uite, păcat că nu vezi cum se uită tipul. Parcă are farul de automobil sub mască, faza mare. Asta este soarta fiecărui Piero, să privească fericirea altora. Nu știu de ce, dar mă plictisește. Nu te mai uita la el. Dar se uită el la mine.
Știi că am impresia că mă recunoaște? Poate vrea numai să te cunoască? Nu cred. De câteva ore a fost foarte aproape de mine, știi? Și n-am îndrăznit să-mi spune niciun cuvânt. Timid, ca orice Pierrot. Oamenii timizi nu trebuie să vie la bal mascat. Ba dimpotrivă, Zuc. La adăpostul măștilor își pot permite toate îndrăznelile. Geamură de potasiu nu mai este. Atunci dă-mi o sodă caustică. Un whisky în soda. Am înțeles. Îți pare rău că ai venit? Eu nu fac niciodată lucruri pe care bănuiesc că o să le regret pe urmă. Hai, nu vrei să dansăm? Cu plăcere. Coane, a sosit soda caustică. Da. Mai adu-mi una. Imediat. E voie, Piero? Vă rog. Am deranjat din reverie? Nu, Duduie. Coniță, Coniță, mă rog, dacă ți-l precizări. știi cât am urmărit toată seara? Pe mine? De ce? Ești singurul Piero reușit din tot balul. Îți place costumul? Și mai ales cum îl porți, știi? Și mai ce, și mai fiindcă ce? ești singur și suferi și... Cine suferă, eu? Da, ca un adevărat Piero trebuia însă să te costumezi în Otelo. De ce? Pentru că Otelo personifică gelozia. Văd că ești foarte perspicace. Ai putea să mă tratezi și pe mine cu un pahar de... De ce? De ceva de băut. Ce preferi? Ceva tare de tot. Tare? Cearmură de potasiu nu mai este. Nu? De unde știi? Am cerut și eu și nu mai are. Prin urmare ai și idei funebre. Da, sunt în pline funeralii morale. Atunci poate te plictisesc. Nu, din contra, ai început să mă amuzi. Amice, Da, vă rog. o sticlă de șampanie, te rog. Imediat, domnule. Spune, cine ești? Se vede? Un domino blu. Trebuie să fii foarte frumoasă pe dedesubt. Nu sunt indiscretă. În orice caz, că tot dominoul dumitare am observat că e o siluetă admirabilă. Când ai observat? Adineauri, când circulai printre mese. Și ai un mers. Ce faci în civil? Iubesc. Profesionistă? Nu. Îndrăgostită. Și fericitul câștigătorii aici? Da. Și atunci de ce nu ești cu el? Fiindcă el nu știe că sunt aici. A vrut să-i faci o surpriză. Nu i-ar fi deloc agreabilă în compania unei femei cu care e pe cale să mă înșele. Pe mine mă crede cu minte acasă. Extraordinar. Nu găsesc nimic extraordinar, fiindcă un bărbat își înșală. Nu, că nu vorbeam de asta, vorbeam de altceva. Și las să te înșele? Până în clipa când mi s-o părea potrivit să-l împiedic. Și cum vrei să-l împiedici? Faci scandal? Nu. S-ar simți onorat. Ba, eu în locul dumitale i-aș da 2 perechi de palme și l-aș da afară din bal. Nu am mijloace mai sigure. Vitrioane englezesc? Nu, ceva mult mai eficace și mai elegant. Revolver? Și mai tare. Da? Îl fac gelos. Păi cum să-l faci gelos de vreme ce nu știe că ești aici? O să afle. Mă demasc numai pentru el, fără să-i dau impresia că l-am recunoscut. Pe urmă încep să flirtez cu alții, de pildă cu dumneata. Nu, mulțumesc, caută-ți alt cavaler. Armura asta mea e foarte subțire, nu rezistă la pumn, știi? Dar să știi că ideea asta de a-l face gelos nu era deloc. Nu-i așa? Da. E numai banal. Și crezi că dacă îl faci gelos o să renunțe să te mai înșele? În orice caz o să sufere. Amorul lui propriu va fi rănit și pentru un bărbat asta e foarte mult. Te iubește? Nu știu. E o ocazie foarte bună să-i verific și sentimentele. Știi că ești foarte șmecheră. Ca orice femeie. Șampania dumneavoastră, Da. Coane. Da. În sănătatea dumitale, Piero, Succes, dominable. la ce te gândești? Mă gândeam la ideea dumitale. Știi că nu era deloc. Cred că a sosit momentul să-mi o pun în aplicare. Îmi beau paharul și mă duc. A sosit momentul. Nu pleca, te rog. Mai stai câteva minute. Te rog. Dacă îți faci plăcere. Dominabile, Poftim? vrei să-mi faci un serviciu? Dacă pot, bucuros. Vreau eu să fac o farsă cuiva și am nevoie de concursul dumitale. Spune-mi ce să fac. Uite, eu mă ridic de la masă și când ajung în dreptul mesei acelea de acolo, mă strigi tare, Dani. Da, așa te cheamă? Da, nu, așa îl cheamă pe altcineva, pe un prieten al meu cu care persoana care e la masă cu tipul flirtează fără știrea lui. Da, sigur, am înțeles. Și, cum ai zis să spun? Dani. Dani. Da. Adică așa.
Dani, e bine? E foarte bine, dar mai tare să audă. În sfârșit. Piero și-a găsit Colombina. Da. Da, nici nu se mai uită la noi. Să știi că am impresia că regreți. Nu, Știi, Piero, e prima dată când particip la o farsă. De-al minte am impresia că astăzi arăt tot ce fac. Fac pentru prima dată. Gata, fii atentă, fii atentă. Dani? Da, Sherry, vin imediat. Dani? Ele. Dani, ele precis. Uite, uite imersul, Silieta. Ai văzut de ce mă atrăgea? Parcă aveam o presimțire. Dar te rog, păstrează-ți calmul. Admite-te, te maști fără că n-ai observat nimic. Și dacă mă demasce, o să zic că domnul Dani la bal mascat fără știrea mea. Sherry? Ai auzit cum mi-a zis Sherry? Dar ce Sherry, te demaști? Uite, dansează cu o alta. Demaști? Uite ce mă fac. O, Piero, bine că ai venit. Da. Credeam că mai crezi. Se poate, domnule noble. O, dacă știi ce mulțumit sunt. Văd. Și numai datorită dumitale. E? Ai fost feea mea binefăcătoare. Mi-ai dat fără să vrei o idee excelentă. Sunt încântată, dar nu mi-amintesc care. Aia cu gelozia e mai ruptă din rai decât bătaia pe onoarea mea. Nu înțeleg ce vrei să spui. Domnule, vrei să fim prieteni astă seară? Prieten bun, bun! Da. Nu știm cine suntem, nu ne cunoaștem și nu se știe dacă să ne cunoaștem vreodată. Suntem două măști pe care întâmplarea le-a adus aici din motive identice. Exact. Și eu, ca și dumneata, sunt îndrăgostit. Da, și pe mine, ca și pe dumneata, ființa iubită era pe punctul să mă înșele. E domnișoara de la masa de acolo? Da, ea. Și tot datorită teoriei dumitale am reușit să o fac geloasă. Zuc umbla acum ca o furie după mine. Zuc? O cheamă? Da, Zuc. Ea nu știe însă că eu am recunoscut-o sub mască, înțelegi? Și adineauri am dansat cu o mască la întâmplare să mă vadă ea, doar așa. Murea de gelozie când mă vedea cum o strâng pe ailaltă în brațe și vorbesc la ureche. Dominoble, o să flătesc cu toate femeile, o să beau, o să fac nebunii. Lasă, nu te uita la ea, Fă-te că flătesc cu mine. Fă pe îndrăgostita de mine, te rog, dominoble. Fă-te că mă iubești așa. Crezi că sunt așa de ușor? Te rog. Dragule, nu, dragule, stai așa să te mângâi. Mă iubești? De mult, Deni, te iubesc ca o nebună, ca o disperată, nu mai știu ce mai fac. Nu așa exagerat, că pe urmă nu cred. Pentru tine am venit astă seară aici, am evadat din mine, însă ca să-ți pot spune odată, numai o singură dată, cât te iubesc, dragostea mea, imera mea. Nu, fără animale sălbatice, că pe urmă crede că mă duci. Gerner! Poftiți, doamnă? Un coniac mare, te rog. Și plin. Auzi, acel coniac. Imediat, doamnă. Dani, Da. tu știi că adorm și mă trezesc cu tine în gând? Sigur că știu și eu tot așa. Știi că brațele mele te cheamă și buzele mele te strigă și mâinile mele te mângâie mult, Așa. lung. Coniacul dumneavoastră. Uite la ea cum bea. Dani, dragul meu, noaptea asta e noaptea mea cea mare. Bun, la câte să vin la tine? Vil la cât vrei tu, dragule. Atunci mai dăm un pahar de șampanie și plecăm, da? Sigur, mergem în căsuța mea care te așteaptă cu toți ochii la ferestre ca pe un mire, ca pe o ultimă primăvară. Niciodată o femeie nu mi-a vorbit așa. Pentru că niciodată nici una nu te-a iubit. Atât. Ce păcat că nu e adevărat. E adevărat. Nu, acum vorbesc serios. Eu nu glumeam deloc. Dar parcă era vorba să o duci pe ea, nu pe mine, nu? Vrei să mă lași puțin singur? Da. Misiunea mea e terminată. Îți mulțumesc, dominoble. Și eu, Piero, Dumneata, de ce? fiindcă m-ai ajutat să-ți fac o declarație de dragoste. Adio. Întoarce-te! Întoarce-te, te aștept aici! N-ai să aștepți pe nimeni. Da? Cine mă poate împiedica? Eu. Domnișoara de la Valier, dacă nu mă înșel. Dar cum se face că ați rămas fără ilustrul noastră partener? Regele Soare s-a eclipsat? Ce cauți aici? Aveți un ton foarte puțin 18e siecl, Duduie. Dani? Te-am întrebat ce cauți aici. Dani, o, domnișoara mă cunoaște.
În cazul acesta partida nu este egală. Cu cine în plăcerea, vă rog? Cu mine. Poftim! Zuc, tu? Ce cauți aici? Dar tu ce cauți? Eu te-am întrebat pe tine. Și eu te rog să-mi răspunzi. Cine era femeia cu care ai vorbit adineaură? Nu știu, o mască. Minți, am auzit tot. Te iubește de mult, vă cunoașteți de mult. Astăzi seară te duci la ea. Îți fie rușine. Excluc sentimental. Nu ridica tonul, te rog. Ridic ce vreau. O să zic că faci spăratul pe mine ca să rămâi liber. Și să profiți de libertate în modul cel mai josnic cu putință. Să vii la bal mascat cu iubitele tale. Dacă bar n-am cine e Zuc. Dar dacă femeia mă iubește, nu pot să o împiedic. Și apoi astă seară eram liber, nu te-am căutat toată ziua. N-am fost acasă. Am chemat de $20 la telefon. Minți, ai chemat numai de 5 ori. Eram lângă telefon. Cum era să fii lângă telefon când n-ai fost acasă? Treba mea. Va să zic că a trebuit să fii mascat ca să arăți așa cum ești într-adevăr, da? Bine, domnul meu, îmi pare bine că m-am convins, că m-am luminat definitiv. Tot tu vorbești? Miserabile, să nu crezi că nu te-am văzut cum flirtai cu toate. Zuc. Și domnul Blă, fată de prăvălie. Dar dacă nu sunt indiscret, mea ta ce cauți aici? Am venit să te urmăresc. Pe mine? Eram sigură că te prind. Și Ludovic al XIV-lea ce hram ține, mă rog? El nu contează, asta este o reconstituire istorică. Da, și constituirea a început de ieri seară, de la nunta lui Angel din seară, nu? O să zic că m-ai spionat? Ești cel mai vulgar dintre oameni. Și tu cea mai inocentă dintre femei. Wow! Ce cauți aici cu Turii? Nu puteam să vin singură după tine la bal mascat. Dacă aș avea un iatagan la mine, te-aș nimici. Nu mai și amenință acum tot tu. Ei bine, ești revoltător. În orice caz, bine că ne-am lămurit. Cred că este inutil să-ți spun că începând din clipa asta, chiar totul s-a sfârșit între noi. Cum mă las să-ți cer iertare, tot o ameninți? Să-mi cer iertare? Da. De ce? Fiindcă mă spionez tot timpul, fiindcă mă înșel pe toate drumurile. Da, fiindcă îmi faci scene de gelozie toată ziua și mă ameninți la fiecare cuvânt cu despărțirea. Foarte bine. N-avem decât să ne despărțim. Avem cea mai fericită ocazie. Adio. Nu pleca. Nu mă oprește nimeni și nimic. Adio. Fii rezonabilă, Zuc, ia loc să ne explicăm. Adio, n-am nevoie de nicio explicație. Mai clar că așa nu se poate. Bine, dar am venit aici după tine. Te-am auzit aseară când ți-ai dat întâlnire cu Turi și am venit să te apăr, să te împiedic la timp, să faci o prostie. Și ca să fii și mai sigur de reușită, ți-ai adus iubita cu tine? Am vrut să te fac geloasă, să te recâștig. Eu geloasă? Da. Au fost noțiunile, tinere. Eu sunt numai mândră, așa că de azi înainte ușa mea este închisă, iar telefonul meu deranjat. V-am salutat. Zuc, îți jur că totul n-a fost decât o farsă. Fii mulțumit că ți-a reușit perfect. Zuc, înțelegeți, Zuc. Toată lumea, am înțeles tot. Fericită idee am avut să vin la bal mascat. Te-am demascat, te-am cunoscut așa cum ești, cu o clipă mai devreme. Da, înainte de a-mi lega viața de un cinic și de un satir. Și ca încheierea regresabilei noastre aventuri de dragoste te previn că o să mă răzbun. E plus vite că ça. Turi, vreau să dansez. Zuc, nu pleca, Zuc. Singur? Da. Și datorită numai dumitale. Ce s-a întâmplat? Faimoasa dumitale teorie. Da? Zuc s-a despărțit de mine. Serios? Foarte serios. Eu o cunosc foarte bine. De data asta nu mai glumit. Ireparabilul s-a produs. Asta înseamnă că nu te iubea îndeajuns. Nu, sunt convins că nu mă iubea deloc. Îmi pare rău că, fără să vreau, am fost autoarea acestei despărțiri. Poate că e mai bine că s-a întâmplat așa. Suferi? Nu știu exact. Cine știe, dacă nu se întâmpla așa acum, mai târziu despărțirea ar fi fost poate mai grea și mai dureroasă. Poate. În sfârșit, hai să nu mai vorbim despre asta. Hai să bem mai bine de minoble. Noroc! Noroc! Din toată inima. Dar dumneata ce ai făcut? Ți-ai pus teoria în practică? Nu, am renunțat. Ai fost mai prudentă ca mine. Nu. Mi-am dat seama că nu eram sinceră cu mine. Că nu-l iubesc. Da? Și când ți-ai dat seama de asta? Adineauri. Asta e semnalul de scoatere a măștilor. Se alege regina balului. Sunt foarte curios să te văd fără mască, dominoble. Dacă vrei să mai rămânem împreună, să nu-mi cer să-mi scot masca. Da, eu să mi-o scot? Cum vrei.
Te bănuiesc cum trebuie să fii și asta ajunge. Vezi, eu n-aș putea să spun același lucru. Tot ce pot să spun e că ai o siluetă magnifică. Niște ochi stranii și o voce cum n-am mai auzit în viața mea. Poate că ai auzit, dar n-ai băgat de seamă. Nu, precis, n-am auzit dacă spun. Vrei să spun ceva? Orice. Dar jură că mă crezi. Depinde. Îmi pare tare rău că ce mi-ai spus adinauri nu e adevărat. Ce ți-am spus adinauri? Adineauri, când mi-ai făcut declarația de dragoste sau de zuc. Eu am făcut-o ca să auzi dumneata. Niciodată n-am auzit din gura unei femei accente atât de sincere. Erau. Ești actrița? Numai pentru propriile mele roluri. De ce râzi de mine? Dacă mi-aș ridica acum masca, ai vedea că nu râd deloc. E ridicol să mă conving. Nu? Datorită numai măștii acesteia pot fi acum aici, lângă tine. Îți pot vorbi. Ți-am putut spune că mi-ești drag, că te-aș fi recunoscut oricum sub orice mască. Pentru că te cunosc atât de bine. Mă cunoști de mult? Da. Hai, spune-mi cine ești, dominoble. Alminteri, cred că-ți bați joc de mine. Nu, Dani. Nu-mi bagi joc de tine. Înțelegi însă că numai la adăpostul măștii îți pot spune tot. De aceea să nu mă întreb cine sunt și să nu-mi cer să-mi scot masca. Altfel plec imediat. Îmi făgăduiești? Făgăduiesc. Dar spune-mi numai un singur lucru. Care? Eu te cunosc? Da, nu. Nu te-am văzut niciodată? Dacă nu mă cunoști, e ca și cum nu m-ai fi văzut niciodată. Ultima întrebare, te rog. Soțul tău e aici în val? Nu. Și atunci teoria pe care mi-ai ținut-o la început cu gelozia, cu... Era... Pentru tine am venit să te împac cu zuc. Pe mine? Credeam că o iubești într-adevăr și vroiam să fii fericit. Fiindcă tot ce am eu mai de preț pe lumea asta e fericirea ta. Draga mea. Cum ai spus? Draga mea, așa mi-a venit să-ți spun. Știam impresia că te cunosc de mult. Că te așteptam să vii, că știam de mult totul. Crede-mă că nu te mint, dominoblă, nu mint. Nu minți, Dani. Imaginez. Mai spune tot ce vrei, îmi place să te aud. Totul e ca într-un vis. Pe ăsta am să-l trăiesc cu ochii deschiși. Dominoble. Auzi? S-a ales regina balului? Da. Și nimeni nu știe că adevărata regină sunt eu. Regina mea. Vrei să dansăm? Până în zor, pajul meu. Până în zor. Și în zor lumina ne va topi măștile. Și regina ta de seară va dispărea ca o umbră în negura din care a venit. Ce surpriză! Bună dimineața, dragă! Intră. Ia loc, tanti. Sunt așa de obosită. Toată noaptea n-am dormit. Ai avut musafiri? Am avut un scandal și ce scandal! Superb! Dar ce s-a întâmplat? Din cauza lui Dani. Ce s-a întâmplat? De ieri după masă a dispărut de acasă. N-a venit la masă, n-a dat telefon. Andrei era furios și, bineînțeles, până să-i vii odrasla, a trebuit să-i suport eu nervii. În sfârșit, la 5 dimineața a venit și Junele, costumat ca o paiață și cu o copză în braț. Cred că era și băut. Andrei, care îl aștepta când l-a văzut în halul ăsta, și-a ieșit din minți. Îți închipui ce-a urmat. A fost la bal mascat. Închipuiește-ți. Cred că nu e o crimă chiar atât de mare la vârsta lui. Tot ce face Dani e o crimă pentru Andrei. Când e vorba de morală. Apoi el, știi, și atunci azi noapte i-am spus că singura soluție ca să-l salvăm din viața de desfrâu pe care o duce este să-l însurăm.
să-l însurați? În definitiv s-au mai însurat și alții la 21 de ani, nu? Și odată la casa lui, lângă zăpăcita aia pe care o iubește, o să se potolească și o să-și vadă de carte cum vrea tațul. Ce? Da. Nu s-au mai văzut oameni să-și treacă licența însurați? Bine, sigur, din punctul ăsta de vedere... Îți închipui mutra lui Andrei când i-am vorbit de însurătoarea lui Dani. Întâi a spart o sclubieră când a stins țigara în ea. Pe urmă a început să mă critique pe mine, că sunt nebună, frivolă, caragioasă, mă rog. Parcă era vorba să mă mărit eu, așa mă bârfea. Dacă mie nu-i merge. Întâi am plâns bine, înțelegi, ca să mă liniștesc, și pe urmă m-am înfuriat cum trebuie. L-am făcut cum mi-a venit la gură, până când a trebuit să recunoască și el că singura soluție practică e să-l însurăm imediat cu Zuc. Peste 2 luni e major, așa că putem să-i dăm și consimțământul. Ei, așa i-a fost lui scris, să se însoare din dragoste. Parcă eu nu m-am măritat cu tațul tot din dragoste. Și eram mai mică decât Dani. N-aveam decât 18 ani și uite că am trăit 20 de ani în cea mai perfectă armonie, afară de scandaluri. În sfârșit, tanti, ai ajuns și mai mică decât mine. De când așteptam? Cum mai mică? Dar câți ani ai? Dacă aveai 18 ani când te-ai măritat și de atunci au trecut 20, înseamnă că ai 38 de ani. Se faci bine să-mi zici tanti de aici încolo. Un an, doi nu contează la socotel bani. Așadar, pe curând avem nuntă în familie. Sper că măcar la nunta lui Dani o să vrei să fii și tu odată domnișoară de onoare. Poate o pune cineva ochii și pe tine, că nunta aduce. N-ai văzut Dani? A fost la nunta Angelei. Și acum se însoară el. Dar nu știi că face mofturi? Cine? Ginerele. Cum se poate? Da! Azi dimineață când a venit Andrei, l-a luat în biroul lui și după ce a tras 2 palme să-l trezească... L-a bătut, nena Andrei? Primele palme pe care i le-a dat în viața lui. Dar ce să spun? Parcă mi le-a tras mie. Îmi place brutalitatea bărbaților, dar nu între ei. Le merita însă măgarul zău. Și Dani ce-a făcut? A început să plângă mititele lui. Pietul Dani. Bine, l-am lăsat să se liniștească, i-am făcut o cafea cu cenușe și pe urmă l-am chemat iarăși în birou să-i comunicăm bucuria. Cred că va sări de gât. Da, de unde? Știi că a rămas întâi încremenit? Și era așa de dulce. Vai, îmbrăcat Pierrot și cu ochii plânși, uitându-se ca un vițel la tațul și la mine. Pe urmă, când și-a dat seama că hotărârea noastră este definitivă, a început să urle, să bată în masă, să amenințe, să protesteze că nu se însoară în ruptul capului cu Zuc, că vrem să-i distrugem viața, că e minor și n-avem voie să-l însurăm fără consimțământul lui. În sfârșit, ce să-ți mai spun, ne-a făcut o scenă de nu mai știm ce să credem. Pe urmă ne-a trântit ușa în nas și s-a încuiat în odaia lui. Dar e de neînțeles. El care e atât de îndrăgostit de Zuc. Nu știu ce tot spunea de ruptură, dragă, de revelație, de viață nouă, amesteca și pe Ludovic. Al 14-lea în discuție, ca omul după chef, știi. L-am lăsat să doarmă, să se desmedicească și când s-o scula, o să vorbească altfel. Am să-i explic eu tot, nu ca tasul cu palmele, ca o mamă, cu gura. Sigur că o mamă e cea mai indicată să discute asemenea lucruri. Apropo de mamă, dacă i-ai vorbit tu, fiindcă în fond tu ești mama lui adevărat. Ție îți spune tot ce are pe suflet, ție îți cere sfaturi, mie îmi cere numai bani. E singura atribuție de mamă care mi-a rămas în vigoare. Pe celelalte mi le-ai luat tu. Bine, tanti, dacă vrei dumneata o să-i vorbesc. Da? Atunci vino de seară la noi la masă, da? Andrei tot nu e acasă. M-a anunțat că are un dineu oficial. Eu îmi fac de lucru și tu poți sta de vorbă liniștită cu Dani. Bine, tanti. Vin cu plăcere, sper însă că... Da. Până diseară nu o să mai fie nevoie de intervenția mea. Așa e dragostea la vârsta lui Dani. Se chinuie singură, dragostea. La revedere, dragă mea. La revedere, tanti. Pe diseară. Pe diseară. Speriat. Cine a lăsat ușa deschisă în față? Probabil tanti Emilia. A fost mama aici? Da, a plecat acum un minut. Va să zic că ți-a spus tot. Da. Bine, dar oamenii ăștia nu sunt în toate mințile. Va să zic că ne însurăm? Nu, nici nu mă gândesc.
Între mine și Zuc totul s-a terminat aseară, pentru totdeauna, definitiv. Dar ce s-a întâmplat aseară? Dona e de necrezut. Când o să spun, rămâi încremenită. Am impresia că am trăit un bazm, Dona. Aseară m-am îndrăgostit de alta. Poate glumești. Nu, Dona, nu glumesc. Azi noapte, în câteva ceasuri, viața mea s-a schimbat. De la bal era să vin direct la tine să-ți povestesc, dar era prea târziu însă, știi? Mi-era teamă că ești somnoroasă și nu o să mă înțelegi bine, ori că o să mă crezi beat și să râzi de ce-ți spun, dar... Dona, e de necrezut pe cuvântul meu de onoare, Dona. Ce este, omule? Ce este? Nu, el nu-mi de spus de la început. Spune. Am făcut cunoștință cu o mască. Așa. Da, numai că ea mă cunoștea de mult, mă iubea de mult, venise acolo special pentru mine. Glume de carnaval. Da, glume de carnaval, așa am crezut și eu la început. Dar cele ce au urmat mi-au dovedit că tot ce-mi spusese înainte n-a fost o glumă de carnaval. Dona era fecioară, înțelegi? Cum? Poate că a fost numai un capriciu, dar... Cam mult pentru un capriciu. Dar ai să te poți convinge în viitor singur de ce a fost vorba cu adevărat. Bine, dar cum? Că nu știu cine e. Nici măcar nu știu cum arată. Atât mi-a cerut. Să nu-i cer să scoată masca. De unde putem să bănuiesc eu când i-am făgăduit ce se va întâmpla peste câteva ceasuri? Fiindcă îți jur, Dona, îți jur că n-am făcut nimic să o cuceresc. Nu am gândit nicio clipă că ființa aceea ciudată am vrea să fie atât de repede a mea. Și cred că nici ea nu s-a gândit. Lucrurile s-au petrecut atât de simplu, atât de firesc, totuși de parcă eram de mult unul al altuia. Îți dai tu seama ce e asta? Da, cred că îmi dau. Da, e adevărat că după cearta cu Zuc, i-am spus la un moment dat că o iubesc. Vezi? Nu trebuia să o minți. Dar n-am mințit-o, Dona. În clipa aceea puteam să jur că e adevărat că o iubeam. Mi-era dragă prezența ei, vocea ei, misterul ei. E o aventură de necrezut. O aventură? Dona, sunt îndrăgostit ca un nebun de ea. Trebuie să o caut, să o găsesc, să o revăd. Fulgerul ăsta de dragoste mi-a umplut viața cu o lumină nouă. Nu mai pot trăi fără ea. Așa ți se pare ție acum cât întâmplarea e recentă. Te-a zăpăcit puțin neprevăzutul ei. Balurile astea mascate sunt totdeauna pline de surprize. Cine știe ce fată romanțioasă. Dar puțin îmi pasă cine este. Oricine ar fi, orice ar fi, trebuie să o regăsesc. Nu mă mai pot gândi decât la ea. De când m-am întors acasă n-am închis ochii nicio clipă. Am și plâns, Dona. Am plâns de necaz că am lăsat-o să dispară fără să știu cine. O, drag. Trebuie să mă ajut să o regăsesc, Dona. Numai tu poți să mă ajuți, fiindcă numai tu m-ai înțeles întotdeauna. Bine. Sigur, Dani. Eu am să fac tot ce pot. Mulțumesc, Dona. Dar dacă fata asta a înțeles să rămână până la urmă un mister pentru tine, înseamnă că a avut motive foarte puternice. Nu? Bine, dar după ce regi s-au petrecut între noi, misterul nu mai are niciun rost. Atunci las-o pe ea să aprecieze dacă mai are sau nu vreun rost. Bine, dar dacă nu descoper eu, sunt sigur că ea nu se va dezvălui niciodată. Niciodată. Crezi? Da. Și la despărțire mi-a spus că n-am să o mai revăd și că n-am să o cunosc niciodată. De-abia am putut smulge făgăduiala că o să-mi scrie. Da? Să-i așteptăm atunci scrisorile. Bine, dar eu vreau să o revăd pe ea, să o aud, mă obsedează, înțelegi tu, mă obsedează. O să uiți, Dani. Nu, o să o caut, Dona, o să o caut, cu tine împreună, trebuie să o găsim. Să încercăm. Mintea mea refuză să înțeleagă de ce, dacă a făcut ceea ce a făcut, dacă și-a dat seama că și eu o iubesc, dispare pe urmă în cel mai nepătruns mister. Dar poate că nu era convinsă că o iubești. Da, i-am spus. Nu e destul să-i spui, mai trebuie să te și creadă. Bine, dar până atunci nu trebuie să stăm degeaba. Nu, trebuie să o căutăm. Să vadă măcar că ne interesăm de ea. Sfatul meu, Dani, e să renunți. Nu. Acum, la început. Nu, Dona, nu renunț niciodată și pentru nimic în lume. Îmi pare rău, dar de data asta nici tu nu m-ai înțeles. Cum nu m-au înțeles nici ea care vor să mă însoare. Apropo, nu mi-ai povestit nimic de Zuc. Zuc? Ha! Aseară mi-am dat seama că n-am iubit-o niciodată cu adevărat. Zuc a fost așa, ca un pahar de șampanie. Te amețește pentru o clipă și după ce o bei îți dă dureri de cap. Așa că în sfârșit m-am trezit. M-am trezit și am abdicat. L-am lăsat pe Ludovic al XIV-lea să mă ocupe tronul. Și ce e curios, Dona, e că n-am niciun fel de regret. Vorbesc de ea așa, ca de o străină. Și numai zâna mea de azi noapte m-a schimbat. M-a făcut om, un alt om. Nu ea a făcut asta, Dani. Tinerețea ta. Nu, Dona, de-abia acum am întinerit.
Până seara mă simțeam bătrân, uscat. Nu râde, Dona. Nu uit că am 21 de ani. Viața mi se părea până acum ca o sindrofie nesfârșită în care de mult nu mai aveam ce face. Totul mi se pare acum altfel, înțelegi? Mi-e dragă viața, Dona. O privesc prima dată în față cu ochi curați și nu mai vreau să fiu inutil. Vreau să muncesc, să mă zbat, să mă lupt cu ea. Într-adevăr, acum ești cu totul altul, Dani. Da, sigur, Dona, sigur. Mă bucur că m-ai înțeles. Acum trebuie să plec să duc costumele împrumutate în dărât, că dacă trec peste ora 12 pierd garanția. Foarte bine. Când ne mai vedem, Dona? Astă seară mănânc la voi. Da? M-a invitat Antie Emilia. Ce bine! Mai stăm de vorbă despre ea, așa. Astăzi e o săptămână de când n-am primit nimic. Ce-o fi cu ea? Ce-i s-o fi întâmplat? Știu și eu. De 4 luni de la prima noastră întâlnire, scrisoarea ei nu mi-a lipsit nicio săptămână. Și acum așa deodată tace. Poate reflectează la ce ți-a spus în ultima scrisoare. Că în ziua când se va convinge că iubesc cu adevărat, va ieși din anonimat? Dar n-a avut destul timp să se convingă până acum. Ce fac de 4 luni decât să o iubesc? Ce dovezi mai mari vrea să-i aduc? Am renunțat la căsătoria cu Zug, la prieteni, nu trăiesc decât cu gândul și cu scrisorile ei. Părinții mei nu mai știu ce e cu mine, doctorii la fel. Toți sunt convinși că suferi din cauza lui Zuc, fiindcă s-a logodit cu Turi. Niște imbecili cu toții. Eu sufăr numai pentru ea. Eu cred că mai cu minte ar fi să renunți. Nu, e prea târziu acum. O iubesc prea mult, Dona. Și măcar de ea aș putea scrie. Aș convinge-o că dragostea mea e o realitate și că viața mea fără ea e un chin. Ai slăbit? Ai, nu mai râde. Nu râde. Nu știi ce înseamnă să iubești. De unde știi tu? Fiindcă tu n-ai iubit niciodată. Și dacă totuși aș fi iubit? Da? Crezi tu că n-aș fi băgat eu de seamă? Da? Adevărat, față de tine nu pot avea niciun secret. Eu cred, Dona, că dacă tu ai fi iubit pe cineva, ai fi putut face într-adevăr fericit. Ce te face să crezi asta? Tot. Dar tu crezi că pe mine m-ar putea iubi cineva? De ce nu? Cu o condiție însă. Să te cunoască bine. Și dacă îmi dai voie să dau și un sfat în viața mea, iată, iubește, Dona. Iubește, chiar dacă ai suferit cum sufăr eu acum. Totuși să știi că dragostea e cel mai bun lucru din viață, e aroma ei. Știu. Când te aud vorbind așa, încep să cred că ești cu adevărat îndrăgostit. Răbdarea mea a ajuns la culme. Nu mai aștept o săptămână să se decide, o singură săptămână, atât. Și dacă nu se va decide? Sunt pregătit pentru orice fel de surpriză. Că bănuiești că nu va fi una prea mare. Nu, pentru că o iubesc oricum ar fi. Și oricine ar fi? Și oricine ar fi. Ferice de ea atunci. De noi, adică. De voi. De noi. Nu, 6, te-am plictisit și astăzi destul, gata. Tu nu mă plictisești niciodată. Unde pui că lângă tine învăț și eu să iubesc. Nu, zău, îmi dau seama că abuzez de răbdarea ta. În definitiv, ce te poate interesa pe tine dragostea mea și toate suferințele mele? Mă interesează, Dani. Mai mult decât îți închipui. Dona, știi? Eu azi simt că am o zi bună. Ce-ar fi ca acum, când ajung acasă, să găsesc în cutia de scrisori plicul cu sufletul ei presat între fire? 6. Trebuie să-mi veni poșta. Mă duc, la revedere! La revedere! Dona, spune repede, de ce m-ai chemat? Am vorbit cu ea. Ce? Dona, spune că nu mă minți. M-a chemat adineauri la telefon. Dona, spune-mi repede, spune-mi tot. M-a chemat să-mi comunice că vrea să te vadă. Vrea să mă vadă? Da. Dona mea dragă, vine să te sărut. Stai! Dona, nici nu se putea altfel. Tu trebuia să-mi aduci cea mai mare veste de pe lume. Ai început să mă confunzi cu ea. Și când vrea să mă vadă? Nu știu. M-a rugat să-ți remit o scrisoare pe care mi-a trimis-o printr-un comisionar. Unde e scrisoarea? Unde? Stai, imediat. Uite. Parfumul ei.
Dar ce fi asta? Uite, o cheiță. Trebuie să fie ceva simbolic. Uite că scrie aici. Ascultă, Dona. Dani, cheița pe care o găsești aici e de la casa pe care am pregătit-o cu mijloacele mele modeste pentru fericirea noastră. O să o vezi. E o casă mică într-un fund de grădină pe alea Duzilor numărul 3. Mâine la 5 să mă aștepți acolo unde vei fi ca la tine acasă. Singur și stăpân. Nu te aștepta să vezi o zână. Va fi o simplă femeie. O femeie care s-a hotărât să-ți închine viața. Ție, Domino Bleu. Domino Bleu. Dona, sunt fericit. Taxi! Taxi! Da, mă rog. Alea Duzilor numărul 3. Am înțeles. Aici. Aici e bine. Poftim, te rog. Mulțumesc. E cineva aici? E cineva? Nimeni. Probabil că trebuie să aștept. Drăguț apartament. Și mobilat cu gust. Oh, bar. Și ce bine asortat. Și bibliotecă. Paniol, droit civil. Că mult o să învăț aici la dreptul civil. Dar nu văd în ce aș putea pune crinii pe care i-am adus. Nu-i nimic. Asta o să rezolve gazda. Bonjour, Dani. Dona, ce cauți aici? Am venit. De ce? Înțeleg. Înțeleg. Te-a trimis să-mi spui că nu mai vine. Da. Da? M-a trimis să-ți spun că nu mai vine. Nici astăzi și niciodată. Dar de ce? De ce? S-a răzgândit. A fost la tine? Nu, m-a chemat la telefon. Când? Adinauri. Și ce s-a spus? Trebuie să fie nebună, alminteri nu-mi explic. Ea totuși mi-a dat o explicație. Dar nu există nicio explicație. Ba da, din punctul ei de vedere, da. Alminteri, asta e ultima dată când îți mai vorbesc de femeia asta. I-am făgăduit-o sub cuvânt de onoare. Dar nu înțeleg de ce schimbarea asta definitivă de ieri și până azi. Uite, Dani. Ce a făcut-o ieri să mă cheme aici și ce a determinat-o astăzi să nu mai vie? Ieri dragostea și azi teama. Nu înțeleg. Dani, femeia aceasta nu mai e o femeie tânără. E mult mai în vârstă decât tine. Ți-a spus-o ea? De unde aș putea să știu eu? Mi-a spus tot. E o femeie singură și săracă. Cum săracă? O femeie săracă nu-și poate permite luxul să aibă asemenea apartamente. Pentru asta și-a cheltuit toate economiile ei. A crezut că va avea curajul într-o zi să vie în fața ta și să spună: eu sunt Dani. Am venit. Nu mă recunoști? Până la urmă, totuși curajul acesta i-a lipsit, s-a gândit că peste câțiva ani ea n-ar mai fi pentru tine decât o femeie bătrână și atunci inevitabilul s-ar fi produs. Ai fi părăsit-o. Ai fi uitat-o. Cum e și drept să fie. Tinerețea ta începe când a ei se sfârșește. Ei bine, de teama clipei acesteia
a preferat să renunțe la toate celelalte pe care i le-ai fi dat înainte. Să dispară pentru totdeauna, să rămână pentru toată viața numai cu amintirea ta de o seară. Asta e tot. Nebună. Ascultă-mă pe mine, nebună. Nu cred. Acum încep să mă lămuresc. Acum am început să mă lămuresc și nu cred nicio vorbă din tot ce mi-ai spus. Ce sunt aiurelele astea? Măști, teorii, fleacuri. Când iubești, iubești. Nu, aici e mâna lui Zuc. Da, e mâna lui Zuc. E cu ochi și cu sprâncene. Zuc și cu doamna mea de la balul mascat au lucrat mână-mână. Masca și-a jucat rolul perfect și eu am marșat ca un imbecil. Tu uiți că masca aceea ți-a dat o dovadă capitală de dragoste? Că ți-a dat tot ce a avut mai scump? Nu. Zuc a condus toată combinația din umbra. Da. S-ar putea să fie și așa. Și singura concluzie care s-ar putea trage de aici este că Zuc te-a iubit și că te iubește încă. Bine, de asta sunt convins. Numai că se înșală dacă își închipuie că mai poate însemna ceva pentru mine. La revedere, doamnă! La revedere! Ce-i cu tine, Dona? Tu nici nu mă auzi cum cânt. Altădată la cea mai mică greșeală... Să lăsăm lecția pe mine, Tatiana. Da, bine, sigur. Chiar vreau să-ți propun. Dar ce s-a întâmplat? Erai atât de fericită când mi-ai destăinuit taina dragostei ce eu porți lui Dani. Și acum așa deodată, de când ai hotărât să-i dezvălui adevărul... Sau nu v-ați întâlnit ieri așa cum ai hotărât? Ba da, Tatiana. Dar Dani n-a înțeles că eu aș putea fi aceea pe care o așteptam. Și tu nu i-ai spus că ești tu? Era singurul lucru pe care trebuia să-l înțeleagă el. În clipa în care am văzut cât e de departe de ce am crezut eu în nebunia mea, mi-am dat seama că tot ce a clădit dragostea mea timp de 4 luni de zile s-a năruit într-o clipă. Ca un castel de cărți de joc pentru care ultima carte e cea mai grea. Acum s-a sfârșit. E îngrozitor. Tu ai un dar să complici întotdeauna lucrurile... Are, în schimb, grijă viața să le lămurească. În clipa în care Dani murea în gândul meu, tot el învia în trupul meu. I-am simțit zvâgnetul. Primul semnal că există. Puiul ăsta al dragostei mele e continuarea lui și pe ăsta o să pot să-l iubesc la lumina zilei. Și ăsta, în sfârșit, o să mă recunoască. Dani știe de copil? Nu. E singurul lucru pe care l-am păstrat numai pentru mine. Dona mea dragă, mă mir cum ai putere să suporți. Mă ajută copilul meu. Aș început să-mi fie sprijinul bătrâneților. Ce-ai vrea să fie Dona? Băiat sau fată? Sunt sigură că va fi băiat. Ați ascultat Madonna de Tudor Mușatescu. Distribuția a fost următoarea: Madonna, Irina Petrescu, Andrei, Mircea Albulescu, Emilia, Tamara Buciuceanu, Dani, Florian Pitiș, Zuc, Rodica Mandache, Turi, Petre Lupu, Florica, Rodica Sanda Țuțuianu, Tatiana, Mirela Gorea, chelnerul, Gheorghe Pufulete. În alte roluri, Ileana Șerban, Crânguța Manea, Nicolae Crișu. Asistența tehnică, Nina Dinescu. Regia de studio, Rodica Leu. Regia muzicală, Romeo Chelaru. Regia tehnică, inginer Andrei Sireteanu. Regia artistică, Dan Puicanu.